Salutare lume, suntem azi la un episod de Brawl Stars și astăzi vom face box opening pe contul meu. Uitați, aici avem multe boxuri de deschis. Haideți să începem. Vreau să rupeți butonul de like și de subscribe și de abonare, să apăsați pe clopoțel. Vedem ce poate să pice din atâtea boxuri. Da, să vă arăt, deci uitați mie ce mai trebuie. Așa. Trebuie Star Power pe primul. Uitați, stați să vă arăt și șansele. Legendară. Uitați. Deci mai trebuie și gadgeturi multișoare. În sfârșit gemuri. Iar gemuri, bine că dă de gemuri. Căcat gemuri. Bine, Star Power pe el primul, este foarte bine până acum. Haideți și un big box. 5-2, nimic. Bine că a picat Star Power pe el primul. Amândouă Star Power? Nu, de unde amândouă, că nu, am deschis simplu chest. Robot. Bă, dar nu dă brawler, asta vreau eu, brawler mai ales, dar e bine și de Star Power și gadgeturi. Mă, că vrea să învârtă ceva. Vreau învârt. Bine, mă, e Jakey, e bine, e bine, e bine, bine, bine. Bine, mi-a picat Jakey, e foarte bine. Până acum. Da, bine, mă, din 20 de chesturi, Brawler și Star Power e bine. Sunt mulțumit. Dacă mai dă acum un Brawler ar fi prea... Nu cred că mai dă nimic Brawler. Numai dacă mai dă ceva gadget, Star Power. Totuși... Speram la mai multe Star Power sau gadgeturi. Bă, nu vreau să dea gadget. Chiar așa. Bă, un gadget măcar. Nu dă niciun gadget. După aia vom mai da cu un big box. Sau hai, de la 15 dăm 2 big boxuri la 15 roboxuri. Bă, măcar mi-a picat 3. E bine. Mai deschidem și pe acesta și după aia... Mamă, 12 gemuri! Bine, să vedem dacă mai crescut șansa la legendară. Da, 005 a mai crescut. 40. Nu pică nimic și mai dăm unul. 48. Hai să dăm un... Cum zic, un restart. Și revenim. Așa. Că mi-a picat măcar Jakey, da? Speram și eu la ceva mai șmecher. Ținând cont că s-a băgat și nouă brawler, măcar, nu neapărat nouă brawler, dar măcar Mr. P. Bine, ghece pe el primul, e bine. E bine până acum din Brawl Box-uri. Dar ținând cont că o să mai am și un Mega Box. Hai, mai dai ceva? Mai am 4. Nu cred că să ne vedem. Deci niciun dacă nu avem... pe Jessie. Uite, acum mi-a dat mai înainte. Dar hai, ăsta e cu noroc ultimul. Da. 50 de bani, e bun. 5, 6, 3 gemuri. Hai că-l dăm și pe asta de la trofee, Raul. 78, dar de ce nu vrea să dea? Mamă, 15 gemuri! 48, bă, de ce nu vrea să dea? Sub 39 de bănuți, 72. Chiar mă, nu vrea să dea 100.
Bă, măcar fac bănuți. Nu pot să abracdez pe nimeni la Power 9, nu? Bol parcă era, nu? Nu, n-am făcut încă. 50. Încă n-am făcut. Mamă, 5 de... Bă, nu vrea să dea nimic. Chiar nimic din Big Box. 30, deci aici este sigur ceva. Dă-mi, Da. Deci hai cu Brawler. Mamă, bă, pătara, de ce nu Brawler? Mamă, 5 gemuri, e bine. Mamă, fac 100 de gemuri. Probabil. Hai, gemuri. Bine, m-am făcut 100 de gemuri. Forță. Hai și cu Megabox. Hai cu 6 item. Nu. 5 item. Păi, Bă, nu și mai avem și aici. Mamă, uitați, Megabox opening. Deci avem... Unde? Avem Ghege Pătara, Star Power și Ghege pe Pe asta cine mai dat? Jake. Bă, e bine. Ne mai trebuie 6. rog eu. Așa. De 100 de gemuri aș putea face multe, dar... Ia-o pe Jackie tu. Da, nu, că nu știu, uite, deci am 100 de gemuri, e forță. Am 3000 de bănuți. Dacă spicau la mai multe gemuri. Hai să joacă cu primul, că am 2 Star Power. Bă, nu, Star Power. Am un Star Power, totuși e bine. Ia-o pe Jackie, nu, Jackie, când dă pro de prost dacă e pe Jackie. Nu mă las că nu joc cu cei care fac rank 15 pe Bine, nici eu nu joc cu ăsta. Ok. Mamă, e șmecher că mi-a dat Jakey. Cât de damage acolo? Bine, bine. Mamă, bă. Mamă, Gucci, Joris. Hai, pune. Uite, nu. Bine. Bine, am omorât continuu, foarte bine. Bă, dar n-a vrut să-mi dea Mr. P. Totuși era bine dacă îmi dădea Mr. P. Bine. Mamă, 20 am dat deja. Bine. Și pune, da. Easy, mate, bravo. Am avut și un coleg bun. 2 player in. Aveți ce repede am câștigat acest match? Deci am văzut voi și voi ce repede am câștigat acest match. Păi, e bine că mi-a dat ceva. Chiar dacă nu-i Megabox, nu mi-a dat nimic, dar Norocos. un Star Power, 3 gadget, ba nu, un Star Power, 2 gadgeturi. Totuși mă așteptam la mai multe, dar, bă, până la urmă, e bine, decât să nu dea Jakey sau să stau să o cumpăr de pe shop cu gemuri. Mă, dar mi-a dat gemuri bine. Gemurile mi-a dat bine rău. Mamă, bă, m-am omorât. Nu, fugi. Ai grijă la aici. Dă-i, pune. Ai. Nu, bă, hai. Ai, bă, dar nu poți, bă. Nu cred, hai. Bă, nu. Mamă, bă. Nu cred că e Bine. Nu. Doamne, ce prost am pus. Nu cred. Bine, m-am panicat un pic. Hai, bă, băi. Iată-le. Ia și dă-i. Pune-i ultimat. Mi s-a blocat cursul. Am 2 start token. Stai să mai facem și noi niște start token. Am 2. Eu cu pe Bounty, că nu-i start token. Bounty. Hai că joc tot cu Jessie. Stai să vedem ce mă. Bă, nu e bună Jessie, dar e deschisă. Bă, nu băga cu Igby. Nu, las că e pentru Bagă-o Shelly. Atunci bag eu cu Shelly, tu bagă tot ceva de apropiere. Și bag ultimat acolo, mă. La mijloc. Dacă ai jucat cu Pam. Bag ultimat acolo la mijloc. Deci, meciul câștigat.
Da, de unde? Și chiar dacă eu am Star Power. Bă, și-am luat Star Power prost. Doamne, nu m-am uitat. Nu la ultima. Da, știu. Nu trebuia să le iau pe ăla. Opa, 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 penele, opa. Ce mă rog. Dacă îmi bag ultima dată în jur. Nu, nu! Bine! Pune! Așa. Haide, mamă, bă, deja te-a omorât. Pune, bine, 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 bine. Bine, așa. Mamă, bă, te omorât. Chiar dacă nu l-ați văzut. Asta bă, unde-i? Stai că stau aici. Acum vine, i-am dat-o. Dai, pune. Bine. Nu, pune. Bine. Stai, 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 că stau aici. Mamă, dacă te-am făcut să nu mor acum, că dacă mă omoară... Stai, că îl atacă. E prost. Bine. Forță. Forță, tati, mamă! Mă, că damage le pun la bănuți. Nu trebuie să merg. Dar nu, că nu mai are șansă. Nu mi-a picat ghege posibil. Adică n-ai ghege. Bă, eu am... Așa, am... Stai, am un chest. Deci nu mai strânge. Da, bă, iară strânge. Mama, am 110 gemuri, what? Strânge, poate mai... Poți să ții... Eu aș vrea să strâng ca să pot să iau. Să iau ceva șmecher. Geme? Dacă tot costă bro. Eu bag cu... Geki, bă, deci... Forță, tati. Forță, tati. Meci, ce avem? Ne-am dat cu avem Geki, avem... Să zicem că ăla n-ar fi bun, da? Dar nu, că n-avem șanse să câștigăm. Uitați și voi, ăștia nu pun damage, adică n-ar. Mă, primul meci. Nu. Mamă, uite-te și tu la copilul. Nici nu știu să joci. Adică voi face trofeul și pe acest brawler. Mamă, uite-te și tu la ăla, stă... Da, se cade, stă, mamă, să mă căia cu basketar. Ce bine stă basketul. Mamă, bă, dar de ce vin așa de greu gemurile? Măi, că asta e numai ca să vină așa, mi se pare bine. Prea greu gemurile. Bă, vrei să nu mori, zic eu. Mamă, uite-te și tu la carul ăla, nu știe să joci. Nu face ultimata. Sari pe mine, bă, dacă face ultimata. Hai că sari, uite-te și tu unde sari. Sari foarte. Dacă nu aveam unde să mă sari pe mine. Mamă, uite-te și tu cum i-am prins pe băieți. Mamă, bă, băiatule, ce-ai făcut? Ai murit acolo? Nu, am murit. Ba nu, nu, bă. Ai nu, și hai că stau să simă pe ăștia. Ești mecher, Jake. Te așa dai interese. Frumos, elegant. Da. Hai că da. De acum trebuie să terminăm și noi imediat. Trebuie să terminăm și noi acest videoclip. Așa, primul 8 trofei pe Jake. De acum trebuie să terminăm. La revedere. Așa. Mama, am 29 de brawler, să vedem ce mai... Da, imediat. Mulțumim pentru vizionare. Abonare și nu uitați să vă abonați la canalul meu David sau David și ales la bun. Deci uitați, stai să vă arăt. Uite, bă, ăsta l-a luat. Stai un pic. Bă, l-a luat. E bine că l-a luat. Bine că l-a luat pe smut. Stai să vedem câtă șansă am eu acum actuala legendară. Vreau să văd eu așa. Sunt curios.
Cu cât mi-a crescut? Mamă, 0,05. Mamă, hai, bine. Așa. Hai să vedem aici club. Mamă, de cum ăsta are 28, da. 28 de brawler. Stai să vedem dacă mai are cineva din prieteni. Știu că ăsta are 29, da. Are 29. Hâț, da, 32, ăsta e cel mai norocos din clasă, cam cum ar veni ei. Da, cam așa sunt colegi din colegii mei, adică eu aș veni să-mi pe locul între 2 și 3. Mamă, uite-te și tu poți să upgrade pasă. Hai, cu upgrade. Cam bănuți. Mulțumim pentru vizionare, la revedere. Cât mai multe like-uri pentru că mi-a picat acest brawler, Jakey. După aia, deci iau de aici de sus. Uite, și Star Power și ghege pe el primul. După aia pe Tara. Deci, cât de cât e bine, chiar dacă nu mi-a dat o mitică, dar măcar e bine. O legendă, dar, da, la legendar mai trebuie să mai aștept. Dar, mulțumim pentru vizionare, la revedere, poate o să mai fac, poate o să cumpăr oferta aceasta. Uitați, aceasta de pe shop cu 10 lei, dar... Nu știu, dar o să revenim cu alt episod dacă o să o iau. Mulțumim pentru vizionare, la revedere!